Salutare, dragi prieteni! Dacă știam deja ce înseamnă sindromul Stockholm, pactizarea victimei cu agresorul sau cooperarea victimei cu agresorul, ba mai mult chiar și au fost cazuri în care victima s-a îndrăgostit de agresor, deci ăsta este sindromul Stockholm, ieri am învățat un nou termen, sindromul sau efectul Dunning-Kruger. Efectul Dunning-Kruger este o erare cognitivă în care persoanele cu nivel scăzut de competență într-un domeniu își supraestimează semnificativ abilitățile. Paradoxul acestui fenomen constă în faptul că aceleași lipsuri care îi fac incompetenți îi împiedică de asemenea să își recunoască propria incompetență. Da, Donald Trump se pare că suferă de acest sindrom Dunning-Kruger, așa cum președintele Dan suferă probabil de sindromul Stockholm. Și toți cei care încă consideră că Dan a făcut bine, că știe el mai bine, că și-a făcut niște calcule, că e matematician deștept și că nu ne-a dezamăgit în acești 10, 15, 20 de ani, da, președintele Dan n-are cum să greșească. Da? Ăștia sunt cam în aceeași tabără cu Donald Trump, care suferă de Dunning-Kruger, supraestimează cunoștințele lor despre Nicușor Dan. Dar să nu mai zăbovim, trecem la subiectele principale ale zilei 1508 a războiului din Ucraina și avem vești foarte, foarte bune, pentru că din nou un atac masiv cu drone ucrainene a lovit platformele offshore din Marea Caspică și aici aveți în aceste imagini aceste atacuri masive ucrainene cu drone care au provocat aceste mari pagube. Avem vești bune și din Volgograd, din Tinguta, pentru că stația de pompare a gazului rusească de acolo arde. Forțele operațiunilor speciale ucrainene au atacat mai multe arsenale, depozite de combustibil și centre logistice din Lugansk, Donetsk și Zaporojie ocupat. Printre țintele vizate se numără depozite de muniții, baze de reparații și puncte de aprovizionare aflate la o distanță de până la 120 de kilometri în spatele frontului, perturbând, bineînțeles, logistica și depozitarea.
delegație iraniană a sosit în Pakistan pentru discuții cu o delegație americană în scopul dezbaterii unui posibil acord de pace. Deocamdată vedem că iranienii continuă să blocheze strâmtoarea Ormuz și susține chiar președintele Trump, Krasnov, că iranienii ar cere 2 milioane de dolari pentru fiecare petrolier care trece prin acea strâmtoare. Din păcate avem și vești proaste, pentru că dronele rusești au lovit o clădire rezidențială din Sumi de 2 ori într-o singură zi, a doua lovitură provocând un incendiu. Printre răniți se numără și copii care primesc în acest moment asistență medicală. Iată, văzut de sus din satelit, un atac cu drone ucrainene care a lovit 4 rezervoare de combustibil la stația de pompare Tinguta despre care vorbeam, unul dintre ele arzând, unul probabil distrus și 2 avariate, degradând debitul și destabilizând ruta conductei de export către Novorossiysk. Statul major ucrainean, confirmă că Ucraina a atacat peste noapte depozite de muniție, depozite de combustibil, posturi de comandă pentru drone și concentrații de trupe în Zaporojie, Donetsk, Lugansk și în regiunea Kursk din Rusia, vizând centre logistice și infrastructura de sprijin operațional. Trecem la ziua 1508 a războiului din Ucraina. Și vedem că rușii au pierderi semnificativ mai mari decât în ultimele zile. 1440 de militari, 3 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 64 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, 3 sisteme de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare și 2014 drone rusești. Înaltul șef al politicii externe din Uniunea Europeană, Kaja Kallas, afirmă că Europa nu își poate extinde rolul în strâmtoarea Ormuz, în timp ce se ocupă de războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Ea observă că statele din Golf nu au sprijinit eforturile împotriva Moscovei și sublinează că cooperarea nu poate fi o stradă cu un sens unic. We can all do more, but then the question is, we also have our security theater in Europe. We have Russia's war against Ukraine going on for 4 years. We haven't seen, really the Gulf countries helping us there, whereas, it can't be only one-way street. Așadar, li se plătesc țărilor din Golf cu aceeași monedă, pentru că au susținut în bună parte și rușii au reușit să eludeze sancțiuni și chiar să aducă microchipuri și tot felul de lucruri care erau interzise Rusiei prin o parte din aceste țări. Să nu uităm că aceste țări sunt și niște țări care sunt de tip totalitar, care în continuare au produs niște execuții, așa cum știți, atât Arabia Saudită, cât și Qatarul, sunt țări care au niște regimuri autocratice cu care Uniunea Europeană nu este de acord. În această imagine vedem niște explozii care sunt raportate în apropierea orașului ocupat Berediansk, în regiunea Zaporojie. Probabil a fost un atac cu drone ucrainene. Прилет был в селе. Вон. Прям видно? Вот, дым большой, сильный. О, Господи, у нас... Я стою возле, вот тебе кружочек снимаю котят, выхожу из ванны, у меня кухня открылась, ванна открылась. Капец. Iată confirmarea video a dronelor ucrainene care au lovit aceste 2 platforme offshore în Marea Caspică, platforme rusești.
care livrează combustibil din câmpurile Greifair și Korgakin la aproape 1000 de kilometri de linia frontului. Operatorii de drone ucraineni din Brigada 22 au lovit mai multe ținte de mare valoare, inclusiv un vehicul blindat rar, Typhoon VDV, înarmat cu un tun de 30 de milimetri, detectat de către batalionul de drone Star în apropierea pozițiilor defensive Dinți de Dragon. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți, să comentați dacă considerați că aveți pe marginea acestui subiect de oferit comentarii pertinente și să nu uitați să vă abonați la canalul Animatora. Mulțumesc mult!